Dă-i! Da! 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 Ha! Cezar, cum ți se pare această clasă? Nu știu nimic. Ilinca, cum ți se pare această clasă? Proastă sau deșteaptă? Deșteaptă. Sigur? Da. Bianca, cum ți se pare această clasă? Iu, cum ți se pare această clasă? Cum ți se pare clasa asta, nebună? Tudor, cum ți se pare clasa asta? Mi se pare super nebună de la copiii ăștia enervanți. Zi. Dimi un tâmpit. Dimi e un prost. Cum ți se... Închide camera. Ana? Să dăm în direct de la școala Joașa în Mone, clasa avem un impostor de băiat care să o să te prind. Așa. Continuăm. Așa să spun ceva. Ia zi. Zi. Mie mi se pare un super prost, nebun, la fel cu Piha și ceilalți nebuni. Zi, vine, sosește doamna. Acesta a fost primul reportaj al nostru.